uite pe băieții ce au intrat hâți. Mamă, lumea e cine e bun. Salut bă, fiarele spațiale, salut Meirio, salut Sebi Blue, salut Areone, salut High Sky, salut Alexandru. Vă să nu uitați acolo de un like, de un share și un subscribe. Ne băgăm și noi pe un creativ așa puțin la antrenament până băgăm endgame-urile și custom-urile hâți. Care vrea endgame și custom-uri hâți. După 6 zile de inactivitate online forță. Bro, forță. Forță, cum zice Dani Mucanu hâți. Vedem acum niște încălzire puțin și după băgăm custom cu dumneavoastră. Uite, 6 like-uri extrem putere acolo. Bă, Meio, îmi pare rău de tine, dragul ăla. Sper să te faci mai bine. Și mai chiar bine. De-aia batală, e ok. Mi-a făcut mesaj pe-am. Ia uzi, hâți, pendeci. Hâți. Băiem puțin pe editing. Se pare, bă, primul și pe ziua de aici. Abia ce făcusem și eu update-ul hâți. Abia ce veni și eu de la școală hâți. Pentru că de ce nu? Am internat hâți. Bro, vezi dacă te uiți să te porți pe alea. Hai, frate. Și eu am pățit cu mâna. Te auzi încet. Bro, eu cred că mă aud tare. Acum cred că mă aud destul de bine. Nu te aud deloc. Ba da, mă aud. E clar. Bro, acum sper să mă auzi. Mai ții minte când ai intrat pe un server mai mic să Minecraft și era AFK și te-am așteptat vreo 2 ore și după ne-a așcat un pic. Nu știu, bro, nu mai ții minte. Făcusem invers cu muzica, bro. Pusesem microfonul mai încet și muzica mai tare, scuze. Acum sper să mă aud eu mai mult. Gen, muzica să se audă puțin și așa bani. Fucking vlog. Bă, bro, dacă nu ești antrenat. Lasă live-ul, vină la pomul vieții, vin da pe la 6:30, bro. Ne auzim pe acolo, pe la 6:30. Te aștept. Dacă iar eu să pun reclamă. Abar. Mai ai live-uri de Minecraft pe pub. Pe pub ce? Am live-uri cu Minecraft, dar nu mai știu. Da, am de acum mulți ani. Când aveam vocea, he, salut băieți. Mai dăm.
E diferență între noi de vreo 100 subs. Pro player de Minecraft? Am fost, da. Chiar am fost pro player de Minecraft. Salut, Easy. Ce mai tare te vor? Hai că... Faci custom? Da, fac după antrenament. Știu, frate, mă băteam cu tine pe Legend sau pe Atlantis, nu știu dacă ai jucat pe Atlantis. Bro, nu mai știu serverele. Dar ce n-am, mă jucam, într-o zi m-am jucat vreo 16 ore pe Minecraft. Bro, ce înseamnă să nu te antrenezi deloc. Cam așa joc eu înainte de antrenament. Prost. E clar. Ia uite-l. Mai e și puțin lag pe deasupra. Pe creativ chiar nu domină lag-ul așa de mult. Da, un mic drop frame acolo, micuț, da. Dacă mai dăm un V1 și zici că ai lag, e clar. Ok, vin pe la și 30 să joc basketball. Mersi mult. Paleta. Nu înțeleg de ce aia nu a fost pusă, nici asta nu a fost câți. Ai 300 FPS și eu am 100 în creativ. Bro, nu doar FPS-urile. Hai, câteodată mai și lag. Ce prost e tez. Hai, două ca prin și eu pe eu. Nu joc, da, bro. Mă antrenez acum și după bag în niște customer. Mamă, ce e complicat rău, bro.
Nu, e complicat aici. Uite, bro. Nu. Uite că nu s-a întâmplat deloc. E clar. Mamă, ce bine joci, ai mai evoluat? Hai că am mai evoluat dacă e. M-a ajuns la arena, da, te ajut mai târziu. Mare fan. Salut, Chillman, salut, Ștefan.
Aoleu, n-am chef de ăștia. Nu, pe ăștia nu le supăr niciodată, nu m-am spărgat. Da, așa, o să mai am o pauză mică. Fucking shitty. Acum, ai! Atunci când am jucat pe Doors cu Hack acum vreo 2 ani. Bă, bro, dar crezi că eu mai știu? Nu mai, bro, nu mai stau la pișaturile astea că nu-mi plac. Ce începători sunt. Până tu cât spațiu de stocare ocupă? Mult. Bag gen de... ce vreți voi? Sau la taghi. Nu, sau de tastatură, știu. Bă, băieți. Jucăm customer sau endgamer? Reveni. Tu facem rajuși cu noi dacă îți dăm inveda. Dar în ultimul timp nu m-am mișcat. Astăzi m-am trezit mai mult. Că-s cam nou. Că se vede că am fost 3-4 zile răcit. Și nu prea m-am mișcat. Ha, bă, vezi, băgăm niște endgame-uri. Câți? Intrați în party și aia a fost. Hai, hâți. Așa, interfața acum. Aia din fornea mea. Cu albastrul ăla, da.
Parcă jucăm Enigma. Sau Donisc. Mă duc până la Ai, da, închei și mâna. Hai bro, pe Donisc. Hai pe Donisc. Uite cum m-am sus acum stânga, lor. Ah, fuck, am dat ready. Cred că îl poți să la spectator, nu? Da, îl poți să la spectator. Mamă, ce paletă îns... Se vede. Aolo. Salut, Oler. Cât ani ai? 13. Aștepți vacanța? Normal, drag. Hai că joc dacă liber acum.
Dar de ce joci așa tryhard ca mine? Nu e turneu. Nu cred, dar mă antrenez. Că la turneu o să joc mai tryhard. Nu o să mai stau să... Păi mine e turneu, bro. Dacă mă calific în finala aia, noroc, nu. Oricum nu mai joc duminica. Duminica e plecat. Poți să joc și eu? Da, poți. Dăm friend request dacă mai ai la prieteni, intră. Ai chat pe telefon sau două monitoare? N-au nimic, mă uit pe un monitor. Ce-am de pe monitorul ăsta, mă și uit pe chat, mă și joc. Pentru că fac două dintr-o aici, man. Zic că se zice două, nu. Hai că detectivul dacă e reclame, dacă e. Ah! Fuck. Bro, și aveam și sniper. Ăsta, Deagle. Lol, șmecher, dai al tab sau cum? Eu am două. Știi chestia dintre cătările și ale tău? Pe aia apăs. Gen hâț și după dau doar pe ăla. Hai, bro. Hai, Windows, da Windows-ul. Îți lag. Nu știu cum se numește, nici nu știu. De-aia zic. Este aia cu Windows-ul și lockerul ăla ce n-ai mai făcut. WinTab, nu? Da, ăla. Dacă știi denumirea ești praf, aia, cum sunt eu. Gen, mă referam la mine că sunt praf. Că nu știu nici denumirea. Fuck! Haha, GG. Apeși pe Windows key și pe tab. Nu. Key. Păi pe tab n-apăs deloc. Apăs doar pe Windows key ăla. Oh, no.
Ce culori blind ai? Stai, vezi acum. Îți arăt toate setele, stai așa. Dai știu pe asta. Coaie, m-a dat jos, m-a spart. Melodie, hâț. Da, bro, ce crezi că am te făcut? Deagle-ul ăsta vede tot, bro. Absolut tot vede Deagle-ul, bro. Stai că acum mă ține la zonă, sau? La zonă mă ține. Bam! Hâț. Acceptat de 2 ori, acum imediat. Hâț. Mâine am turneu colegii și fiecare bagă câte unul, am înțeles, pe 10 chiar. 10 colegi jucăm, adică 10 lei pentru care câștigă. E GG. Da, chiar iar îmi blagă hâț. Știi care va melodia asta de la Ares? Hai, ieși mă, ieși. Hai, bro, meditează. Hop! Ieși din joc hâț. Hai, bro, că nu te las eu să mă mori, așa ușor. Oh, fuck. De ce joc așa de prost acum? Fuck! Prea prost joc acum. Partea bună este că sunt cel mai bun în clasă. Bravo. De ce am fost așa de prost, bro? Ia auzi aici, hâț. Ia, ascultați, hâț. Hâț. Hai, bro, hai. Stai. E clar. Puțin șlag, bro.
Bro, de ce nu e tăiu rapid acolo? Câți? Ce am ratat? N-ai ratat nimic, bro. Mai foarte mult, adică 37 de minute. Vrei să băgăm și customer, băieți? Că vreți voi, băgăm. Să nu uitați că la 6 eu am ieșit, deci câți? Nu uitați acolo să dați un like, că avem doar 12 like-uri, bro. Hai mai mult, că putem. Se poate. Da, hai, nu. Așteaptă puțin. Mai așteptăm vreo 5-6 minute. Parate. Oh, fucking. What? Hai, bro, hai. Nu uite. Claudiu! Ia vină coace. Taci, mă. Mai băgați câteva că intru și eu la casă, nu high-end game. Vezi că ne ascultă la fizica mine, știu. Da, tot timpul, bro. Diseară. Și mâine dimineață, chiar. Așa. Tu ce-ți spun? Bă, auziți, mă? Da, mă, da. O, are bine, te vezi tu pe mapa mea presionată, da. Hai, bro. Gata, are bine, gata, te rog eu te ieși să nu. Dudică. Colegul tău sau ce? Da, e colegul meu. Oră, eu zic. Nu zic. Hăți. Hai, Ianis, rupe Ianis. Ține la zonă. Va trip. Băi, ți-ai, poate facem și noi 20 de lecuri. Ce? 69. E bine, am auzi? 70 și 70. Da, mă, da. Ce vrei, mă? Da, nu mai vorbește așa cu mine. Nu vorbește, Haide, bro. Dudică, dacă mai vorbești mult, îți dau mut. De ce? Pentru că vorbești, frate. Păi asta e soarta, nu-i de tu prietenul tău, mă. Da, bro, dar oricât de prieten ai fi, bro. Dacă vorbești foarte mult, mă enervează, bro. Hai, mă, bro, nu-mi dat mie, mă, bro. Haide, bro. Dudică, baroi. Nu suntem noi prieteni. Păi, după 69 nu vine 70. Ba da. Salut, Dragoș. Eu n-am pus. Când voi sunteți influențați de mine, băi, sclavii mei. Hai că domnul la început, câți 5 milioane de vizionări. Băi, cine e bun? Hai, mă, bro. Da, mă. Mă auzi rebelion. Da, dacă dai și like la live-ul meu, te aud foarte bine. Faci like? Dacă dai și share, și mai bine. Să dau like. Școala s-a lăsat de abi. A, doamna, bro. Băiți acolo un like, un subscribe și un share dacă nu mă supăr. Câte like-uri ai acum? 14. 14. Uite, eu ți-l dau pe 15-lea. Oh. Da, poate. Foarte.
Uite bro, acum nu mai joc bine. Nu știu de ce. Eu vreau să scot sau două cu tine. O să jucăm. Aoleu. Vreau scot cu tine sau două, custom, așa, custom, jucăm custom, bro? GG. Băgăm custom, că suntem mulți. O, uite, 17 like-uri, hai cu 20, câți? Și cu un share acolo, dacă se poate. Mi s-a oprit muzica, by the way. A, ba nu, gata. Nu știu care e, dar e ok. GG, Dragoș. Ia uite. Bro, ești infect? Păi dacă tot ești infect, bro. Fucking infect, bro. E clar. Băi! Nu! Hai, Kevin. Mamă, dar tu numai atâta ești prost? Ce? Ia uite cu aici, se face trapa, bro. Trap, cred că. Mama. Mr. Pump, ai legătură cu Lil Pump? Am dat like, mersi mult. Încă câteva. Sentimentele care... Sentimente? S-a lăsat de școală. Bro, te închizi aici singur. Hai afară. Cum intră A, bă, băi, să lăsați-mă și pe mine să lutez. Easy. A, dacă ești nesimțit din ăla și iar faci sus acolo, te sparg. Haide, până mea. Poate să-mi explice cineva ce e acolo? Până este cam 40% la Fortnite. Haide, capul tău, păi până se face ție Fortnite-ul, mai durează o oră. Să te fumezi până o să uiți de mine și... Dar vorbește Dudica. Când faci live îmi luminezi ziua. Ia uzi, Dragoș, și tu îmi luminezi ziua când te văd. Cu numele ăla așa extravagant. Dragaș. Mamă, dar vorbește să mori, zici că are castofon. Castofon.
Bro, nu mai vorbi! Mut. Nu mai, bro, atâta timp să vorbești, bro, în continuu, să... Ia uzi. Ia uzi-o pe asta, hâț. Ia uzi. Intră bine, rău. Ia uzi. Hai să vedem aici edituri. Ia uite aici. Fuck. Ia uite-l coaie. Când faci live în ziua când te-ai apucat de YouTube. Acum un an, 2 ani. Ridică way castofon. Bă, înainte era cerpicala inversă, ca așa am zis, pe 5M. Nu mai știu de ce, dar NXS. Bro, e partenerul meu de echipă, Wizy. Nu te lua de L. Cu care am făcut 40 de puncte, bineînțeles. De la, în 5 meciuri, 40 de puncte, adică 2 secunde, că e ceva la mijloc aici. Dacă tot am auzit de Zeni, nu mai găsesc, mai știu. Blunt, bro, nu Zeni. Bag un blunt, m-am prăjit, mă spart-i. Bag un Zeni și mă rupe la ficat-i. Auzi, mi-a băgat mare reclamă, ia uzi, câți. Ia uzi aici. Dacă începe, e așa încet. De parlez-vous français. Bun, hai să o reuzi mai tare acum, hâț! Aveți, încă nu putem face noi 20 de persoane pe live, hâț. Dacă se poate. Și încă 3 like-uri, băieți. 3 like-uri și gata, să terminăm timp mai greu aici. Am lăsat de tot la 20 like-uri, hâț. Hai, facem noi 50 like-uri. Bag un blunt, mă prăjit, mă spart-i. Bag un Zeni și mă rupe la ficat. Bă, puteam face 3 winuri la rând, dar aparent nu fac. E clar, la Câte sparg like-uri pe ai capul. acum? 17. La 30 fac customer. Nice. Și ai dat Dacă like. fac 30 în următoarele 20 de minute. Trebuia să spui că teammate-ul tău, că atunci era altceva. Că e teammate-ul tău, adevărat, bă. De ce, bro? Intrai peste tot, bro, peste tot. Iana! Da, mă la zona. Pentru fetele. No. Da, bă. Hai, 20 likes pentru fetele, chestii și băieții, chestii ce-i se pe acolo, că nu mai știu. Ia uzi, pentru băieții care știu rima, cu adrenalina, m-ați înțeles? 20 like, facem hâț. Și încă 10 după și gata. Facem custom. Sau facem custom la 25 până la 30. Prea mult 30. Că de la mai multe like-uri intră și eu în recomandate, ne facem și mai mulți pe live.
Și jucăm și mai mulți pe endgame-uri și jucăm și mai mulți pe custom-uri și poate fac și joc abonații, dar la mai multe persoane. Hai, bro. Ia uite-l, bro, eu stăteam să citesc chat-ul. Niciodată nu o să mai citesc chat-ul, gata, hâț. Nu mai gata, hâț. Mamă, dar i-am dat și la fotbalistă laser. Cât suntem băieții pe live, ia scrieți acolo. Cine e pe live să zică eu salut sau ceva. Ce vreți voi, hâț. Să văd și eu ce persoane am eu pe live, hâț. 1486, mersi mult pentru abonări. 11 cred, 12, da. Uite acum le văd. Nu că le vedem, dar vreau să întreb cine e pe live. Că poate dacă stați mai mult pe live, gen pe live-uri așa, o să vă dau moderator. Cine e mai activ așa pe live-uri. Hai acolo cu 20 de like-uri. Facem așa rapid. Ia să vedem în cât timp facem noi 20 de like-uri. Comunitatea asta în cât timp face 20 de like-uri de la 17. Ia să vedem. Câți. În cât timp ia, bro. Să vedem. 13 persoane. GG. Oh, uite 21, brother. Mersi mult. Apreciez, frate. Fraților, câți. Hai, la 25 și am început. Customeri. Apreciez, bă, chiar apreciez. ...24 de like-uri sau sal? Că eu văd aici 24. Sau sunt 23, că mai e câte un bug din ăla, dar nu-mi place mie hâț. Eu uză-l pe ăla, băieți. Cred că-s 23 sau 24, nu știu. Hai, la 25 am început custom-uri. Și nu uitați doar câteva meciuri de custom-uri și dacă vreți, mâine după școală mai băgăm off camera. Și mai băgăm când? Băgăm sâmbătă, bro. Sâmbătă după amiază băgăm de rupem, bro. Sâmbătă după amiază, da. Duminică îmi pare rău. Nu o să fiu acasă deloc, o să fiu plecat în excursie, luni la fel. Marțea abia vin acasă. Deci, practic, dacă vreți așa, melodia asta e la donație la Speedy. Nu știu, bro. Știu că m-a întrebat. Bine, a întrebat chat-ul și eu am răspuns. Dar nu e la foc melodia, bro. Pup, Mr. Pump. Pump. Păi eu vreau să băgăm 2 sau squad. 2 sau squad o să băgăm când o să avem mai multe persoane pe live, gen din ce în ce mai mult. Credeți-mă că din vară o să fie câte 2-3 live-uri pe zi și poate câte un episod. Gen episod la cât? La 2 zile. Și live pe fiecare zi, cred. Cred. Nu prea nimic. Nu mai gata, man. Bro. Nu mai, gata. What? GG. Vinerea viitoare la 9 dimineața pe plajă. GG, bro. Duo sau squad, chiar așa. Duo sau squad o să băgăm de la din ce în ce mai multe persoane. Gen, uite, gen pe live acum avem constant 10 persoane, da? Bun, de la vreo 30
de persoane cam așa pe live constant. Că o să mă mai promovez, o să mai vorbesc cu Pimogen și o să mai dau niște bănuți. Să mai vină puțin persoane, pentru că niciodată n-am intrat la regulate, nu s-a dat mai deloc, nu s-a pus... nu s-a dat, ziceți să-i zic chestia de la Cloștopel, notificarea. Și dacă tot așa, bro, cum a crescut și retro de la Besnori, să încerc și eu să cresc de la youtuberi puțin mai mari. Și sper să facem din ce în ce mai multe persoane pe live. Oricum în vacanța asta să facem 4.000-5.000 de abonați, cred, și mai multe persoane pe live. O să fie blană vacanța asta de vară. Aoleu, ce începător. Fuck, ce începător să joc. 25, hai că băgăm customer. Ah, bro, era aceeași. Ah, era acum video, bro. Dar nu bloca până în zonă, ci... Uite pe ăsta, bă, nu mai blocați în zonă, bă. Nu mai găsesc melodie, bro. Și cum mai ești de aici atunci? Îmi plac că sunt pe control și pe mapa asta e ceva bug la specialitate, nu mai. Băgăm customer de acum încolo, da? Ok. Intrați toți pe live și vedeți ce cod pun pe custom. Că nici eu nu știu de acum. Bine, dar pe ce... Păi, te uiți pe live și vezi. Vă uitați toți pe live, da? Hai, v-am lansat baftă. Câți? Uite, bro, friend request-urile și nu mi-a zis nimeni nimic. Dacă faci custom e genial, mă jur. Da, o să fac acum. O să am cont OG, ci că la un coleg vechi pe gratis. Nice. Bun. Băgăm la solo. Codul va fi... Nu, bro, nu cu litere, că știu că nu mă mai lasă cu litere. Codul va fi pers. Gen de la persoane. Mă înțelegeți? Pers. Asta e codul. Stai codul la solo. Și un match băgăm. Sper să vă meargă codul. Băgăm doar un match. Aia e. Pentru că trebuie să plec. Și ne auzim când mai e. Și o să fac customer. Da, și voi acolo un share, băieți, rapid, așa, măcar un match-ul ăsta să avem și noi multe persoane în joc. Măcar să fim acolo 10-20. E cam mult 20, da? Eu sunt Nico, să știi. Salut, Nico. Mă bag la tine, ok, te-am lăsat.
Uitați și voi acolo de like, cei care n-ați dat, că sigur sunteți băieți care n-ați dat. Codul este PRS la solo. Mai așteptăm până la 1 minut 30 de secunde. Ce dracu să aude, mă? O fac. Hai că dăm de acum. Bun. Doar meciul ăsta jucăm, băieți. Și cam atât. Hai să vedem. Suntem 5 sau sal? O, suntem 6 băieți, stați așa hâți. Hai, bro. Jucăm 6, mergem toată lumea tilted. Tot tilted. Toată lumea tilted. Toată lumea tilted, băieți. Sper să săreți tilted, adică... Hai că cred că săreți. Hai că cred, dacă e. Hai că nu l-am omorât din prima. Săracul Matrix. Stai că am eu player bro și eu stau și ascult muzică. Ți-ai luat schemă, bro. Acum, na. Pula. Coaie, intră peste mine, dracu. Nu poate mă să se joace liniștit, bro, că stau africa ca să mă dau pe mut, că dacă nu mă dau pe mut, hâț. Bro, și avem Dragon, bro. Doar meciul ăsta, oricum. Bă, mai e careva pe live? Că mi-arată că sunt participanți 0 și mi-arată 11 persoane, bro. Nu înțeleg de ce.
Gen participanți 0 și 11 persoane. Eu. Bro, nu înțeleg YouTube ăsta. Eu cred că sunt oameni care și nu scriu, nu? Pe chat. Sau probabil. Da. Mai băgăm? Nu mai băgăm, bro. Mai băgăm? Hai. Mamă, Dudică, du-te pe player, Dudică, haide, Dudică, că trebuie și eu să ies. Ca să nu dau kit pe degeaba. Bro, nu mai băgăm. Mai băgăm tocmai sâmbătă. Băi, deci sâmbătă rupem customer-urile, bro, și endgame-urile. De sâmbătă chiar jucăm, băieți. Eu vă las. Că trebuie să plec, am niște treabă. Bravo, Dudică. Hai, și încă unul, Dudică. What? Eu acum am văd cum au făcut apa. Nu arăta chiar așa, arăta, uite așa apa. Uite, bro, le-au făcut așa chestii hâț. Ce bine arată cu aia, apreciez ce au făcut. Facă și ei toate ăștia, că ia uite de blocul cum arată așa frumos, fără pixel și ia uite-l pe ăsta aici hâț. Sau pe ăsta hâț, ia uite-l. Și de blocul zici că e scos abia acum. Ce bine arată, bro. Ce vreau mapa dinainte, nu mai vreau neotilte, bro. Nu cred că îi place nimeni neotilte, cam urât. Tilted-ul vechi, bro. Fără zăpadă, că nu mai suport. Să fie o mapă așa verde toată, bro. Fără vulcan, fără de-asta, fără de-asta. Fără de-asta chiar. Doar cu tilted, simplu. Fără de bloc? Hai, de blocuri, mai băgăm. Hai, bro, luptați-vă că... Na, nu stăm să așteptăm pe degeaba. Așa. Bro! Bine stă tu, Dudică, adevărat? Bine se pus acolo, că nu prea îl vedea, doar capul puțin așa. A, și dacă îi dădea cap. Au, Dudică, că îl vedeai, mă. Da, cred că Dudică câștigă, cred eu. Pentru că el are zonă. El are cât de cât materiale pentru o construcție. Dar și ăla nu cred că mai are nici materiale. Na, e mort, hâț. No, da, bravo, Dudică. Trece. Hai, Dragoș. Are 69 viață, are aim assist. Hai că are aim assist. Hai salut, Leon King. Acum când închid live-ul, bine că vin și. GG, o Dudică, bravo. Bă, băieți, nu uitați acolo să adăugați codul NS să vă registreze în shop. Dacă vreți să faceți mai multe win-uri, eu uite, v-am făcut hâți. Stai. 100 și eu în total. Hai cu 100. Am 200 pe contul ăsta și încă vreo 200 pe alte conturi. Adică hâți, adică bro, hâți. Deci mă... Vă las, băieți. Bro, se mișcă ăsta în continuu. Uite-l, bro!
Gen, am o chestie, gen de la mâncare. Uite-l, iar se mișcă! În fine, băieți, eu vreau noapte bună, somn ușor, baftă. Ne auzim sâmbătă după amiază. Sau dacă nu cu un video gen antrenament sau așa mai departe. Păcat că nu pot să arăt ăsta, aia e. Eu am fost tare bun, baftă, băieți. Hâți.